Așa de te-am omorât. Salutare, bine v-am găsit la un episod mai special. Acest episod este vorba despre Roblox Tycoon with this budget. Zici ceva. Bună, sunt Vlad Drăgan și sunt prietenul lui Florin. What the fuck is that? S-a închis din nou filmarea? Nu. Cred că a încercat asta, cred că asta e a treia oară când încearcă să filmeze. Nu, e a doua oară. La mine a fost a cincea. Bă, dar tu de ce nu te-ai dus la Batman? Parcă Batman e mai șmecher decât Darth Vader. Nu este atât. Da, imediat o să-mi vedeți și mie avatarul. Eu sunt Joker, el e Darth Vader. Yeah, what the fuck, what? I like this. De ce te-ai omorât pe tine? De ce ai aruncat? Mă lasă de afară. Bă, eu mai am prins și mi-au scările. Bă, Florin, vrei, poți să vii și eu la tine să-ți iau armele? Să-ți iau arme? Ok, bă. Pentru că așa a fost. Noi am avut un fapt înainte de filmare. Fiecare ne dăm armele fiecăruia și nu avem voie să ne omorâm decât cu voia celuilalt. Dacă el încearcă să mă omoare, îl omor. Îi dau bani. Dacă nu încerc să-l omor, mă omoară. Adică nu mai cere voia, pur și simplu. Dacă îi dau plus de damage, mă omoară. Ați înțeles ideea. Vin și eu la tine în casă, să lași ușa deschisă. Și nu are voie să ne omoare nici cu ușa. Precizez din nou. Și nici cu orice altă chestie care se poate omorâ. Mai înțeles? Mă refer la tine, cu sabia ta laser. Cu dicul meu la asta. Nu, te faci schimb pe sabie. De ce ai chestiile alea care sunt așa? Te-ai luat schimb pe sabie? Ce te-ai luat? What the fuck, ce? Mie mi-arată că îți lași... Nu da. Ce parte n-ai înțeles din nu da? Niciuna, frăire. Vezi că vrei și eu să te omor, că să știi că eu m-am ieșit de la Tycoon-ul ăsta și la Joker e și o chestie de sărit. Un speed jump, dacă vrei să zici așa, un up jump. Dacă vrei să vezi cum este, eu te-aș zice să nu o testezi chiar pe casa ta. Că nu, poate nu vrei să afli cum e să ți se fură armele. Să știi că mi-am luat și un cuțit, care și el e periculos. Ești sigur că vrei să te mai pui cu mine? Cuțitul ăsta se cheamă Jab-Jab. Cuțit de focalare. Ia că vreau și eu să văd. Ia, deschide și mie ușa. Deschide-mi o pata. Nu. Te rog. Uite, stai că te deschid eu. Eu sunt un pic răci. Nu intra în niciun caz. Păi și eu, bă, ce crezi? Stai, vreau să-mi scot arma. Păi și eu Bă, să mă blocasem un pic în ușă. Vezi că cuțitul e sus la etaj. Mi-am luat alumini, ce fericit sunt. Jeb. E jeb. Bă, am zis să nu ne omorâm. Asta a fost greșeală. What the fuck? One shot, da? Da, e șmecher, nu-i așa? Că m-am jucat Tycoon-ul ăsta odată și mi-a plăcut. What the fuck? Cum te vezi la mine? Că te-ai rupt. Te-ai rupt, efectiv te-ai rupt. Deci stai. Florin, stai acolo. Ai tras cu pistolul odată.
față. Să te arăt în față, să-ți fac o poză. Cred că era de la pistol. Ia, mai dă cu cuțitul, dar nu în mine. Dă cu cuțitul la el. Dă cu cuțitul. What the fuck a fost aia? Ia, acum. Iarăși ai început să te rupi. Nebunule! Ai început să te rupi. What the fuck, am văzut și eu. Ce e asta, bă? Da. Deci el cream că văd doar eu. Când tragi cu pistolul în tine și tu dai cu cuțitul, te rupi. Asta e logica. Oh, mi-am luat o mitralieră. What? Vreau să văd, ia. Vrei să o simți? Bă, deschide-mi. Ia, stai, nu mă omorâ, vreau să văd ceva. Nu te mișca. What? Ce inutilă e? Nu mă omorâ. What? Nu e atât de inutilă. Bă, deschide-mi, nu fi colare. Acum asta atunci a deschis-o. Vreau doar să văd ce face. Am crezut că e inutilă pentru un timp. Dar e one shot. Mi-am luat ultimul fucking dropper, acum o să fac bani de parcă zici că sunt cocalar de ăla de... Acum sunt cioaca goală, bă. Eu. Hai de nu știu câte filmări e așa. Băi, eu mai întâi vreau să-mi iau chestia asta de speed boost. Bă, uite-te la mine. What the fuck, sunt Darth Vader cu fucking păr. Mă vezi? Unde ești? Omoară și tu pe guestul ăla. What? M-a făcut praf. Ăla-i Superman. Să-i tai ceața. Mi-a blocat banii. Da, l-a făcut și eu de praf. Fuck sake, the song, fuck. Și dacă mai vreți episoade cu Roblox, cu orice Roblox, minigame, fucking shit. Cu mine, nu uitați și cu mine. Necui pistolul ăsta coaie. Bă, hai să-i dăm lava lui guestul ăla. Hai să-i dăm lava lui guestul ăla. Vrei? Dorine. Ce bă? Dăm lava. Nu-i dăm, bă. Îi dăm lava lui guestul ăla. Nu-i dăm. Nu vrei? Bă, eu am niște viteză. Costumul lui... Pe bune, costumul lui Joker nu-i dă viteză. De ce costumul îți dă viteză? LOL, punul meu alunecă, punul ăsta care l-am eu în bazucă. Florin, vrei să vii și eu la tine, la Tycoon? Let's player ăla, încă el face la tine. Nu arăt și tu, că n-am timp de el. Îi dau la bă, League B. What? Ce e un sat? I-am dat online B. Știu că caracterul meu băiețică e cam formă, dar... Hai ce zic. Bă, vrei să vii și eu la tine? O să-mi iau chestia asta. O să-mi iau chestia aia. O să mai iau și chestiile alea de sus pe care le ai. O să-mi iau costumul tău, să fac un costum. Nu te-ai luat tu? Un TNT? Fac, am murit. De ce TNT-ul ăsta e atât de... atât de... Muzică! Trebuia să te omori instant, deci dacă dai lângă tine, nu mai e șansă. TNT-ul ăla mi se pare cam nașpa, adică cam nefolositor. La asta mă refer. Așa, gata.
Bă, vezi că-mi iau ultima armă. Mi-am luat ultima armă și o bombă. Fac eu bombă. Cine are nevoie de bombă? Stai. Ok, bomba asta e cea mai bună bombă. E bombă, bombă. Domnule, Dom'le, e bombă. bomba asta e cea mai bună bombă. Bă, fii atent, domnule, aveți o bombă în casă? Nu. Nu, n-am o bombă, am doar o gagică bombă în camera de lângă. Nu, Vezi că vin la tine la Tycoon. bă, tu Spider-Man-ul curului. Bă, băiat. Te-a omorât cineva? What the fuck? Te-a omorât cineva? Da, m-a omorât cu Spider-Man. Las că am eu bomba cu mine. E unul cu freză de bacon. Da. Ăla Da, cu bă, poianțe. tu dracu cu Spider-Man. Ăla cu poianțe. A murit. Spider-Man, what the fuck? A murit ăla cu poianjenii. Sau nu? Acum a murit. Deschide și mie ușa. Dar nu pot să mă bag. Deschide creștine. Căpățitul. Bă, deschide ușa, pe bune. Am deschis-o. Nu-i. Nu-i deschidă. Du-te în față, bă, că-i deschisă. Închide-o repede. O să mori. Du-i, bă, ce mai enervează copilul ăsta acum și armele mele. Copilul. Ăștia nu are ceva să facă decât să se omoare. Lasă vin eu. Uite ce-i fac. Lasă vin eu la el, Sorine, vin eu la el, să vezi ce-i fac. Nu duc eu la el. Stai socă, băiatul meu. Stai, Sorine, Stai Sorine, nu te duce la el încă, facem kamikaze în el, amândoi pe el, da? I-am dat deja, bă, lamă. Te luat-o? Te-a omorât? Nu, i-am dat eu. Bă, vin la tine la Tycoon, ne luăm armele care ne trebuie și ne punem cu ăla, da? Da. De acord. Ne luăm armele care sunt bune. Oh, Bă, taci mine, fuck my life. Să închizi ușa imediat cum intru. Da? Nu. Imediat cum intru, închide ușa la Tycoon-ul tău, pentru că vine ăla. Du-te și intră. Vino. Închide ușa. Este. A murit, nu știu de ce. M-ai omorât? Nu. A tras cineva în mine și a murit. What the fuck? Ăla poate să tragă prin ușă. O caloare. Atunci, dacă poți să tragi prin ușă, hai să facem kamikaze în el, da? Hai pe el. Dau eu sunetul de atac? Bine. Adică eu să atacăm? Tangla, hai! Nu, zic eu când să atacăm. Dar ăla-i Superman? Ăla-i Superman? Mai întâi vreau să-mi iau armele. Gata, vin. Hai după Superman. Gata, ăsta-i sunetul de atac. Care era ăla? Ăla cine? Ăla era Superman, da. Nu, e Guestul. Nu e Guestul. Guestul moare și tu. Uite, uite-mă, Guestul! O să moară. Ăla-i bun. Mă moare cu alarmul meu. A murit. Am omorât cu alarmul. Nu, l-am omorât eu. Las, nu-ți facem griji că l-am omorât eu. Bă, dar ăla cred că încă mai vine. Nu știu ce are copilul ăla. Florine, deschide ușa. Nu mai îmi ia nicio opțiune, băga mea și picioarele din cauza lui prostul ăla. Deschide ușa. Oi, bă. Deschide ușa.
Era să mor, era să mă omor. Fac, am aruncat bomba din greșeală, fugi. Gata, așa e mai bine. Vrei să nu tragă ăla prin ușă. 15 minute am sunat, 2 minute. 15 minute, nu-i mult. Bă, tu de ce nu ți iei ultima armă? Nu mi-au ultima, pentru că n-am bani. Bă, N-am bani. Mi-au dropper. Băi, tot! tu ai bombițe pe care le explodezi? Păi pune-ți o bombiță în fața tycoonului tău și gen când vine Ghost Player ăla, lasă-ți ăstea deschisă și când vine, îmi zici tu când vine, Florine, îmi zici tu când vine Ghost Player. Și știi ce fac? Ideea la cioacă. Îi explodez bombița aia pe care am pus-o în fața tycoonului tău. A murit! M-a omorât cineva. Focalarul ăla. Fuck my life. Băi, eu nu mai pot să-mi colectez banii, what? Dacă mai vreți mai multe episoade sau chestii de astea, nu știu să Bă, eu nu mai zice de tycoonul meu. Ba da, s-a lăguit un pic, nu. M-a săriat un pic, că nu mai arăta că e tycoonul meu, nu mai puteam să iau banii, am crezut că îmi dă creier jocul. Dar s-a lăguit un pic. Cum pana mea au ajuns pătățele de chestii, dărea de dropper. What the fuck, mi s-au băguit dropperele, vino încoace. What? Tu vezi că unele chestii zbor pe la mine? What? Ok, asta e cel mai Tu bun. vezi? What the fuck? Uite-te la mine, blocuri. Fucking retard, bloc. Ce e, Florine? What the fuck, vină la mine, deci pur și simplu. Știu, bucățile de dropere, călea care pică pe rampă, zbor, nu-i așa? Da, dar ale mele se duc în sus. Și ale mele! What the fuck? Da, de bune și ale mele! Nu mai farmez nimic, what the fuck? Oameni buni, cea mai ciudată episod ever. Fac mă Quest Player, îl urăsc pe ăla, trebuia să trag cu pistolul în el. What the fuck, ești la tine? Florine, mai facem kamikaze, nu? Ladies and gentlemen! Ia și chestia aia de bă. Să farmezi banii ăștia pe lângă ăsta, Ăla e aici, ăla e aici. Știi că am revenit cu partea a doua, de o să o lipesc. Gata, l-am omorât. Bă, Ce-i? am venit cu partea a doua, pentru că s-a buguit, dar o să o lipesc de... Florin, deci, hai să sărim kamikaze pe ăla. Ăla cine era? West Player. Bă, de ce trage mine? Nu mai trage. Dar nici măcar nu ți-a damage, tu nu vezi. Am zis să nu mai tragi. De ce mă omori? Am zis stop. What the fuck? Bă, nu mai trage, bă, am murit. Bă, cât a lăguțul, mămică, măi! Vezi că iarăși o să nebunească droperele. Oh my god, la mine, ok, la mine e normal. Nu, stai. Ai făcut prea mare lag și o să nebunească iarăși. Încearcă să colectezi. Uite, acum încă n-au nebunit. Au luat razna acum? Nu? Ultima dată când a fost atât de lag mare s-au nebunit droperele. Am cumpărat ceva. Bă, hai să facem kamikaze în ăla, în West Player, pentru că mă put în el, că mi-a stricat toată filmarea. De acord să facem kamikaze în el, facem echipă și nu ne mai omorâm între noi. Florin, da? Ok. Eu îmi iau jacul, knife-ul meu, și
cine era ăla ca Tycoon? Știu că era Superman. Cream că ești ăla. Ce-i chestia aia? Te rog, nu mi-a arătat pe pielea mea. Știu că avea ceva de genul. Ăsta e multicolor și are multe culori și te suflă și mai are alte chestii. Ăla care era? Nu era ăla? Nu era ăla cumva? Nu, ăsta e ăla cu Spider-Man. Spider-Man. Ai zic eu, fucking... Ba nu, ăsta e, bă. Bă, da. Bă, are heal up. Ai murit? What the fuck, mi-a rămas caracterul. Ce față de retard are Joker? Bă, eu nu știu unde e ăla, dar o să-i arunc o bombă. Amice, vrei o bombă? E gratis, e cum vrei tu, e să te omoare, este absolut la suprapreț de free. M-a omorât. M-am autosinucis cu bomba mea. Amice, vrei o bombă? E cea mai de căcat bombă pe care te poți dori. Este bomba cadou. Bă, alo, ăsta e ultimul nivel, nu? Ăsta e ultimul nivel de pereți, nu? Nu, sunt 3 etaje. What the fuck? Păi și la 3 etaje ce-ți de la 3-lea? Nu, pentru că gen nu a făcut tot Tycoon-ul. Păi și ce-ți de la 3 etaje? La al 3-lea etaj. Sunt numai la etajul 2, tot cu parter, adică se află, cum să zic, se află fețele și atât. Niște fețe și pălării și alte chestii. Adică nimicuri. Pe scurt nimicuri. Adică am terminat Tycoon-ul, nu? Că degeaba nu mai încă nu l-am terminat. Eu încă nu l-am terminat. Nu dă live game. Că vreau să mai fac un pic din video. Hai pe Ghost Player ăla din nou. Hai să sărim din nou pe Ghost Player ăla. Deci, fuck, trage în mine, da. Bă, nu el trage în mine. Termină-te. Termină-te. Ia vină mă pe. Bă, termină-te pe bune. Vino, bă! What the fuck? Nu te termini? Ți-a plăcut arma mea? Ce faci? Bă, nu dau! What the fuck? Nu dau. Gata, nu mai dau. Dar nici tu nu mai da. Bă, du-te! Bă, am zis că nici tu să nu mai dai. Bun, oameni, bucam asta a fost cu acest episod. Dacă mai vreți episod din uitați, apăsați butonul de like și dacă mai vreți episod de un Coca-Cola. Bă, ne mai jucăm un Tycoon după ăsta? Sau nu, hai să ne jucăm Survive Natural Disaster. Vrei să ne jucăm ăla? Și noi ne auzim de la viitoare, papa. Bă, mai fac un episod. Bă, cred că mai fac un episod cu Assassin. Da. Salutare și bun venit la un episod de pe acest canal. Aici cu Ionitu, de pe canalul lui King of Dodge. Aici Gamer Toy Bunny și Ionitu și Cristi Brun. Acum hai, așteptăm să vă arătăm, să vi-l arătăm pe Dodge. Haideți, vă rog. E dimineața și noapte și creierii cântă șoapte. Îmi simt fața grea, sunt un larg. Același coșmar mă provoacă. Departe de tine